Bună ziua tuturor! Astăzi vom vorbi în acest video despre hrana găinilor, sau cum să hrăniți găinile pentru o mai bună producție de ouă. Dar înainte de a începe, pe cei noi îi rog să se aboneze la acest canal, să vizioneze și alte videoclipuri de pe acest canal, să distribuie în social media și să dea like la videoclipurile văzute, iar eu pentru toate acestea le spun: mulțumesc! Cu ce să hrăniți găinile, câte ori pe zi, ce suplimente să alegeți și cum să obțineți o producție de ouă pe tot parcursul anului. Toate aceste întrebări și le pun fermierii începători, care au decis să crească găini ouătoare. Cantitatea de ouă și calitatea lor depinde de meniul găinilor. Nu vă așteptați că doar cu iarbă găinile vor depune ouă continuu. În același timp, nu credeți că puteți conta doar pe cereale. Desigur, există furaje mixte excelente pentru creșterea păsărilor, care permit proprietarilor să nu se gândească la hrana animalelor domestice cu pene. Dar această plăcere este costisitoare și nu fiecare și-o poate permite. Dacă doriți să pregătiți singuri hrana pentru păsări, creați-le un meniu echilibrat din produse, pe care le puteți cumpăra sau cultiva în propria grădină. Găinile ouătoare trebuie să primească cel puțin 130-180 grame de mâncare echilibrată pe zi. Meniul găinilor depinde de scopul creșterii, dar și de vârsta păsărilor. Despre hrana pentru găinile ouătoare vom vorbi astăzi. Indiferent de vârsta găinilor, ele trebuie să aibă întotdeauna accesibile următoarele produse: cretă, făină de oase, făină de pește și nisip de râu spălat. În plus, ar fi bine să asigurați păsărilor cel puțin câteva ore plimbări în aer liber pentru a găsi viermi, larve, rădăcini și verdeață. Hrana pentru găini până la 5 luni. Până la vârsta de 5-6 luni, găinile depun rar ouă, deoarece sunt în proces de creștere. În această perioadă, principala sarcină a fermierului este creșterea păsărilor sănătoase. Accentul este pus pe proteine și vitamine. Meniul păsărilor trebuie să conțină amestecuri de cereale, legume și verdeață, tocătură de oase sau făină de oase și suplimente minerale. Porția pentru o pasăre se calculează în felul următor: amestec de cereale 50 grame, tocătură sau făină de oase 50 grame, legume fierte sau crude, verdeață până la 70 grame, sare, aditivi minerali până la 6 grame, proteină 15-20 grame. Amestecul de cereale conține 60-70% porumb și grâu și câte 10% ovăz, secară și ors. Mai aproape de 6 luni, găinile încep să ouă. Prin urmare, în meniul obișnuit se adaugă preparate sau alimente cu un conținut sporit de calciu. În această perioadă, mulți crescători de păsări trec găinile la alimentarea cu furaje combinate, dar vă puteți limita la cumpărarea aditivilor alimentari pentru găini ouătoare. În acest moment, plimbările în aer liber sunt deosebit de importante pentru păsări. După un an, depunerea ouălor scade. Acesta este un proces natural, din cauza căruia fermierii cu experiență schimbă păsările. De fapt, dacă nu aveți nevoie de ouă pentru vânzare, ci doar pentru consum personal, această perioadă poate fi prelungită pentru un timp doar ajustând meniul găinilor. La amestecuri se adaugă dovleac, floarea soarelui, carne tocată de pește, verdeață tocată și complexe de vitamine. În plus, o parte din cereale se lasă la germinat înainte de a fi date păsărilor. Dacă presărați cerealele încolțite pe tavă, găinile le vor alege cu mai multă plăcere. Din păcate, după 2 ani, chiar și găinile de rasă pură încep să depună mai puține ouă. Păstrarea păsărilor nu mai are sens, așa că până în acest moment ar trebui să aveți crescute deja altele de schimb. Găinile mari sănătoase se hrănesc de 2 ori pe zi, dimineața și seara,
cu aceeași cantitate de alimente. Iar apă și suplimente găinile trebuie să aibă permanent. Dacă producția de ouă a scăzut, dar după vârstă acest lucru nu ar trebui să se întâmple, atunci e cazul să consolidați meniul. Începeți să hrăniți găinile de 4 ori pe zi, oferindu-le amestecuri uscate dimineața și seara, iar la 11 și 16 amestecuri umede călduțe. Lipsa plimbărilor în aer liber și a luminii solare pe parcursul iernii duc la scăderea producției de ouă. Puteți compensa acest lucru cu îngrijiri și alimente suplimentare. Iarna, temperatura aerului în coteț trebuie să fie de cel puțin 15 grade Celsius, iar cel puțin 8-9 ore ar trebui să fie luminoase. La amestecurile obișnuite de cereale se adaugă cartofi fierți, urzică uscată și opărită, legume tocate mărunt, napi, morcovi, sfeclă roșie, dovleac, dovlece etc. Toate acestea se amestecă bine și la fiecare kilogram de furaj se adaugă 10 grame de drojdie, 3 grame de ulei de pește și 2-3 grame de sare. Cu acest amestec, găinile se hrănesc de 2 ori pe zi, dimineața și seara. Având o idee foarte vagă despre mâncarea pentru găini, mulți cred că toate resturile de pe masă, inclusiv mâncarea stricată, pot fi oferite păsărilor. Din păcate, nu este așa. O astfel de hrană poate provoca boli și chiar moartea găinilor. În meniul lor nu ar trebui să apară niciodată pâine proaspătă cu drojdie sau pâine cu mucegai, pâine uscată e voie. Ciorbe acrite, carne și pește stricat, coada calului, pelin, brânca ursului și frunze de arbuști otrăvitori. Cereale tratate cu substanțe chimice sau deșeuri de la rozătoare. Și nu uitați, producția de ouă depinde nu doar de hrană, dar și de condițiile de creștere a găinilor. Atât a fost pentru astăzi, nu uitați să distribuiți, să dați un like mare și să vizionați videoclipurile de la finalul acestui video. Iar noi ne vedem, ne auzim la următorul video.